Deci, în cazul în care ești născut într-o zi și declarat în altă zi, iei în calcul doar data de naștere înscrisă în actele oficiale. Da? Este ca și cum Universul a făcut o mică corecție. Unii oameni zic, păi nu, că n-a putut tata să ajungă, altul zice, păi nenea de la primărie nu prea știa bine să scrie, să citească. Deci, cum necum apar diferite contexte în care universul reglează, face mici corecții pentru ca noi să mergem pe ceea ce trebuie. În momentul în care tu sărbătorești ambele date de naștere, pur și simplu te încarci tu, prin liberul tău arbitru, de două programe karmice. Noi de-abia putem duce unul. Mai vrei unul, mai iau unul. Nu vrei, mergi doar pe data înscrisă în actele oficiale. Deci asta să fie clar pentru toți. Când vorbim despre numerologie pitagoreică, abordăm ambele date de naștere pentru că există influențe din amândouă. Dar când vorbim despre karmă și numere karmice, te uiți doar la înscrisele oficiale. Asta ca să nu te încarci tu prea mult cu alte nebunii. Și acum am spus că ultimele două numere sunt numere karmice care arată umbra noastră. Este cum ar veni ceea ce ne trage cumva înapoi și nu ne lasă să ne îndeplinim menirea. Sau, cum s-ar zice, viața ne pune în diferite contexte, nu întotdeauna sau majoritatea contextelor care ne apasă niște butoane, care, da, tot felul de contexte care nu ne plac. Ne aduce în față umbra noastră, da? Pentru că e ceea ce trebuie noi să rezolvăm în această viață. De exemplu, uite, toate cele, Angelica, Cristina, Florentina, au cu doi înainte, da? Emoții, o să le zic despre toate ce și cum, dar toată viața veți fi pusă în aceste contexte. Numărul operativ 3 arată aspectele pe care noi le avem de îndreptat. Ce avem de făcut în această viață? Numărul operativ 4 arată soluția, cum rezolvăm, cum aducem lumină în umbra noastră. Și dacă reușim, arată și darul pe care îl primim atunci când ne manifestăm în lumină. Este cum ar veni darul pe care noi îl primim de la strămoșii noștri, cum ar veni, vin să ne onoreze și să ne susțină pentru că noi am rezolvat ceea ce nu au reușit ei. La persoanele la care numărul operativ 3 începe cu 1, adică toate care au de la 10 la 19, cum ar fi, de exemplu, Mihaela, persoana respectivă trebuie, cum s-ar zice, să fiarbă în suc propriu. Toată viața să se redescopere, să se descopere, să se redescopere. Viața o pune în diferite contexte în care îi mai arată un strat de umbră unde trebuie să aducă lumina. Ea trebuie să se cunoască în cele mai mici amănunte. Cei care sunt cu numărul operativ 3 de la 20 la 29, aici este Angelica, este Cristina, este Florentina, persoanele respective toată viața trebuie să învețe să își aducă emoțiile, parteneriatele și colaborările să fie ei în echilibru. În momentul în care nu-i mai enervează nimeni, să știe că au ajuns acolo unde trebuie. Persoanele de la 30 la 39, cum e Irina și Andra, toată viața, persoanele respective trebuie să învețe
relațiile, cum reacționează atunci când relaționează cu cineva, pentru că oamenii din jurul nostru sunt așa cum sunt și ne apasă multe butoane, da? Trebuie să învețe o relaționare în lumină. Persoanele care au codul de la 40 la 45, toată viața, persoana va trebui să învețe cum să obțină o siguranță și o stabilitate, să aleagă calea în lumină. Și acum o să luăm toate codurile pe rând. Prima oară al treilea număr, deci Irina 30, Angelica 27, Mihaela 19, Cristina 26, Florentina 23 și Andra 35 și le vom analiza pe toate. O să primiți material despre toate cifrele, dar fiindcă să ne putem încadra în timp și să putem să facem și ceva constelații, o să le abordăm doar pe astea. Și în material, dacă vă mai interesează cineva, ați învățat acum cum să le calculați și vă uitați în material despre ce este vorba. Și primul care îl am eu aici pe listă este 19 pentru Mihaela. Poți să spui și despre 17, Iasmina, dacă te Nu, rog? o să vezi materialul. Ah, ok. Da? Că ai în material, deci nu e ca și când nu ai avea informații deloc. Tema pentru omul care are în 19 trebuie să fiu puternic chiar și atunci când nu mai pot. Un astfel de cod apare în familiile care au mizat totul pe imagine, pe succes, pe aparență. Este vocea unui copil care a fost lăudat pentru ceea ce face, dar poate că niciodată văzut pentru ceea ce simte. Este o lumină puternică, dar obosită. O vitalitate care cere performanță constantă, dar nu își cunoaște dreptul la vulnerabilitate. Cum se manifestă persoana care are un astfel de cod? Are o personalitate strălucitoare, dar adesea solitară. Tendința de a oferi bucurie chiar și când este el gol pe interior. Are un perfecționism afectiv și gândul că trebuie să fiu bine pentru ceilalți. Care este vulnerabilitatea care vine din neam? Părinți sau bunici care nu și-au putut exprima emoțiile autentice. Deci de ce vine codul vostru la voi acum? Copii care au crescut în case luminoase, posibil să fi fost înstăriți, dar reci, nu, fără empatie, așa. Te A lipsit simțeai, afectivitatea. da, da, da. Dificultăți în a cere ajutor pentru că nu vrei să-i încarci pe ceilalți. Care este moștenirea pe care ți-a lăsat-o neamul? De ce a venit? Figuri care au roluri importante, dar au fost interior foarte singure. Culturi familiale care au promovat succesul, dar au evitat intimitatea emoțională. Datoria transmisă de a nu fi o povară. Care este cheia transformării când ai un astfel de cod? Adevărata lumină nu e cea care arde pentru toți, ci cea care încălzește și pentru tine. Când înveți să te lași iubit fără mască, abia atunci strălucești cu adevărat. Acum ar fi fost ideal dacă ați fi știut câte ceva despre neamul din care vă trageți. Eu, de exemplu, despre mine n-am reușit să aflu mai nimic. Dar ar fi făcut foarte mare sens
pentru voi. Da? De unde vine? Cum te manifesti? Acum tu, Mihaela, poți să-mi spui dacă acolo unde vezi manifestarea, dacă într-adevăr ai simțit vreodată da, tendința de a oferi bucurie, chiar și când tu ai fost pe dinăuntru făcută praf. Da? Da, Dacă ai simțit lucrurile astea. da, toată viața. Da. Da? Deci Am tu lăsat-o să spună trebuie. ea, dar Da. De, asta e. O să vedeți când discutăm despre numărul operativ 4 că există și soluții și remedii uh, pentru toate lucrurile astea. Și norocoși suntem. De ce? Avem soluții. Da, să știi că universul totdeauna este avem. foarte generos cu noi, doar că noi nu, mai ales când ai probleme, pur și simplu suntem orbiți de probleme, dar întotdeauna există soluții. Universul este unul trinitar, Tatăl, Fiul și Sfântul Duh. Da? Întotdeauna există cel puțin 3 soluții la o problemă. Doar să ne așezăm, să încercăm să ne limpezim cât de cât mintea și să găsim măcar una. Da? Pentru că Să nu ne există. ducem atenția pe soluție, nu pe problemă. Exact. Florentina, cu numărul operativ 3, numărul 23. Care este tema? Mă caut fără să știu ce caut. Deja îmi vine să râd pentru că acum o știu și eu un pic pe Florentina. Da, deci mă caut fără să știu ce caut, pentru că rădăcinile mele nu mi-au spus cine sunt. Și apare în descendențele în care identitatea a fost fracturată prin migrații, renunțări, despărțiri sau rupturi de tradiție. Este vocea celor care nu mai știu de unde vin, de aceea rătăcesc în multiple direcții. Ei caută un sens, o apartenență, dar în adâncul lor se simt între lumi. Care este manifestarea persoanei care are acest cod? O instabilitate în alegerile de viață, ca loc, ca profesie, ca relație, o dificultate în a se simți acasă oriunde sau dacă ai ajuns undeva, deja îți zboară gândul la altceva. O atracție spre culturi sau sisteme simbolice străine. No, acum, Florentina, ia spune tu, de ce ai ajuns prin Japonia, de ce ai ajuns prin California, da? Caut rădăcinile. Niciodată nu Da? m-am simțit nicăieri acasă. Ai Și când mergeam văzut? în România, nu mă simțeam acasă. Da. Care este vulnerabilitatea? De ce a venit la tine și cum ar veni pe linia neamului? Uh, Familii în care s-a pierdut legătura cu originile, migrație forțată sau plecare în exil. Deci oamenii ăia nu și-au dorit ei neapărat. Pur și simplu, așa au fost contextele. Sau secrete de identitate, copii crescuți de alți părinți, schimbări de nume, adopții ascunse. Deci din tot ce apare aici, nu trebuie neapărat să fie toate. Dar este imposibil să nu apară ceva din neamul vostru. Care este moștenirea? Străbuni care și-au abandonat patria, religia sau tradiția pentru a putea supraviețui. Sau rușine legată de neam, sau ascunderea rădăcinilor, sau căutarea unei noi identități în contextul unei traume colective. Care este cheia transformării? Nu trebuie să știi tot despre de unde vii ca să te poți ancora undeva. Tu singură, prin ceea ce ești și ceea ce faci, poți deveni podul care leagă ce a fost uitat cu ce urmează să fie reînțeles sau retrăit. Da? Acum, dacă face ceva sens pentru tine,
E nimica, ce? Un minut, dacă îmi permiți, Elena. Da. Ascultați cu urechile ciulite bine la ce citește Elena și vă notați ce vreți voi să lucrați în constelație. Pentru cele care o să lucreze azi, cine o să lucreze data viitoare, au timp să revadă materialul. Dar e bine dacă mă, pică vouă numărul să lucrăm astăzi, să vreți să vă fie foarte clar ce vreți să cunoașteți în constelație. Adică ce program karmic, de exemplu, da? Ce lecție a sufletului. Să ne ducem direct la viața sursă a acestui program. De asta v-am zis că azi lucrăm cu constelații karmice, mergem mai profund ca de obicei și uitându-vă aici la tot ce vă arată Elena, alegeți-vă ce program vedeți ce ați rătăi voi, ce recunoașteți în viața voastră, că se repetă și îi recomandarea mea să lucrați de aici, de ce vă arată astăzi. Eu garantez că toată viața, ca am spus la început, numărul operativ 3 îți arată în ce context te aduce viața. Da? Și am spus că cei cu 2 la început, toată viața contează emoțiile, parteneriatele, colaborările cu omul de lângă Da, și se da, apasă dar mă niște refer. butoane. Corect. Dar la ce, uite, de exemplu, la ce spuneai la Florentina, cât este de important pentru ea, acum și cunoscând-o destul de bine pe Florentina și Da, programele ei, da. cât de important este pentru ea să-și lucreze acest rătăcit prin viață, da? Că-i profesional, că străbuni rădăcinile împrăștiate, ceva, în direcția asta, ca ea să-și găsească acea rădăcină, unde ea să se poată împământa. Da, în neamul ei s-a produs undeva o ruptură, nu neapărat Exact. pentru că uh, strămoșii ei și-au dorit, dar au fost nevoiți să facă lucrul ăsta pentru a putea supraviețui. Și iată că s-a Exact. transmis și la ea rătăcirea asta așa prin lume și împrăștierea dintr-o țară în alta. Da, se numește loialitate ascunsă. Și să Exact. ne ducem Da, direct da, da. acolo. Am dat un exemplu, Florentina, am dat un exemplu pentru că e materialul în față. Tu lucrezi clar ce vrei tu din ce ți-a citit Elena. Important este ce doare cel mai tare la tine acum. La Mihaela Mhm. la fel și toate celelalte, ce o să zică Elena, rugămintea mea e să fiți foarte atente și ce doare foarte tare, aia vă notați și lucrăm. Ok? Mersi, Elena. Numărul operativ 26, care este pentru Cristina. Tema: totul este conectat, chiar și ceea ce nu se vede. Și apare în familii unde legăturile de rudenie, de prietenie sau de comunitate au fost fundamentale, dar adesea încărcate cu loialități complexe și relații nespuse. Cei care poartă acest număr percep cu o sensibilitate aproape suprasenzorială rețeaua subtilă a legăturilor dintre oameni, pot simți alianțele, pot simți respingerile și energiile implicite. Care este manifestarea? O capacitate de a înțelege dinamici de grup, alianțe tăcute, ierarhii neexprimate. Se simt adesea între lumi sau între tabere. Nu-i așa, Cristina, cu neamul tatălui, cu familia tatălui și familia ta și dorința de acceptare și, da? Își dorește armonie în jur, dar simte când ea e falsă. Care este vulnerabilitatea? Se implică în relații triangulare sau complexe fără să vrea. Poartă vinovăția unor rupturi din trecut, se simte responsabil pentru echilibrul relațiilor care nu-i aparțin. Care este moștenirea? Bunici sau părinți care au fost liantul familiei. Istoric de alianțe secrete, relații dublate, păstrarea aparențelor în detrimentul adevărului. Să nu știe lumea. Da? Dorința strămoșilor de a menține coeziunea cu orice preț. Care este cheia transformării?
Adevărata armonie nu vine din conexiuni impuse sau reglate de societate, cum ar veni, ci din claritate și sinceritate în relații. Acum tu simți, a făcut vreun click pentru tine aspectele astea? De ce se întâmplă anumite lucruri? De ce se întâmplă anumite... Da, mă tot uit la moștenirea bunicii și părinții care au fost liantul familiei. Da, vezi? Istoric de alianțe secrete. Da, aici Deci nu este neapărat nevoie să fie toate, dar este imposibil, dacă cunoști ceva din trecut, să nu găsești ceva aici. Da? Trecem la numărul 27, care este pentru Angelica. Am spus că nu o să iau în considerare și cealaltă dată de naștere. Am și explicat de ce. O luăm în considerare doar pe cea înscrisă în certificatul de naștere. Că ăla de la primărie a fost băut și a scris altceva sau tata a ajuns în altă zi, nu mai contează. Universul a găsit o cale să facă mici corecturi, astfel încât să fie ce trebuie și cum trebuie. La numărul operativ 27, tema este ce n-a fost spus, dar eu știu că trebuie să închei. Și vine în familii în care au existat sfârșituri neterminate. Tot felul de relații care n-au fost clar încheiate sau doliuri incomplete sau promisiuni care s-au pierdut în uitare. Persoanele cu acest număr poartă o conștiință a finalului, chiar dacă el nu s-a produs în viața lor. Cei care simt o datorie de a încheia cercuri, de a aduce rost, de a da sens unor povești care nu le aparțin direct. Care este manifestarea? O nevoie de clarificare, o nevoie de răspunsuri, o nevoie de pus la punct. Atrag situații în care trebuie să decidă cine rămâne și cine pleacă. Tot timpul va trebui să ia astfel de hotărâri. Senzația că poartă capetele libere ale altora. Preia inconștient poverile nerezolvate ale strămoșilor săi, fie sub forma unor întrebări existențiale, frici fără cauză clară, sau impulsuri de a înțelege ceea ce nu a fost niciodată rostit. Care este vulnerabilitatea? Simt că trebuie să repare rupturi din trecut. Pot avea dificultăți în a începe ceva nou pentru că închid trecutul. Se simt responsabili pentru echilibrul emoțional al celorlalți. Care este moștenirea? De unde vine? Sau de ce a venit? Strămoși care au trăit pierderi neașezate, ori războaie, ori despărțiri, ori decese fără ritual. A murit bunicul sau străbunicul pe câmpul de luptă și nici măcar cadavrul nu s-a mai găsit. Da. Și fără lumânare, fără... Da? Câte n-au fost, câte războaie n-au fost până acum. Sau generații care nu au avut dreptul la încheiere. Ori au fost în exil, ori au fost abandonate, ori au fost dezrădăcinate de locul în care s-au născut și au fost strămutate în altă parte. Emoții înghețate, transmise ca goluri nevăzute. Care este cheia transformării? Unele povești nu pot fi închise cu explicații, ci doar cu acceptare. Am mai spus de-a lungul atelierelor
soluțiile pentru orice vine în viața noastră, le repet că acum este și Andra, este acceptarea voii divine, recunoștința, iubirea necondiționată. Deci astea sunt trei aspecte cu care putem rezolva orice. Da? Deci unele povești nu pot fi închise cu explicații, ci doar cu acceptare. Tu nu ești trecutul, ești pragul către libertate, ești pragul către viitor. Da? Deci nu trăi în trecut. Ești practic puntea dintre strămoșii tăi din spate spre realitate și spre Și ceea spre ce o să meargă urmași. mai departe în neam. Ești practic o punte de lumină, un canal de lumină, ca să completezi un picuț. Da, poți să învii, că tu le știi altfel la constelație. Acum, pentru Irina, numărul operativ 30. Care este tema? Nu mai vreau să sper, dar încă nu pot renunța. Acest slogan poartă amprenta unui idealism rănit. Numărul este transmis de strămoși care au sperat, au visat și au fost trădați. Poate fi moștenit de la cei care au crezut în schimbare, în iubire, în justiție, în oameni, dar au fost confruntați cu deziluzii. Copilul, deci noi încă de mici simțim asta, da? Copilul preia această vibrație profundă a speranței înfipte într-o realitate rece și o poartă ca o lumină pe care nu vrea să o stingă, dar nici nu mai știe cum să o aprindă complet. Cum se manifestă persoana care are acest cod? Are așteptări mari și repetate dezamăgiri. Tentația de a nu mai crede în nimeni, dar și teama de cinism, adică oscilează. Bă, să am încredere sau să nu cad în latura cealaltă. Există o luptă interioară între încredere și neîncredere. Care este vulnerabilitatea? Rușinea de a fi fost prea naiv. Dificultatea de a recunoaște că a visat prea frumos. Închiderea în sine ca reacție la trădări familiale. De unde vine codul? Care este moștenirea? Figuri idealiste, ruinate de realitate, ori lideri de familie, ori revoluționari care au visat prea sus și au ajuns cum au ajuns, ori mame care au iubit fără să fie iubite, părinți și bunici care au ars pentru un scop, pentru un ideal și au eșuat. Promisiuni familiale nerespectate sau transmise ca blesteme. De genul, eu am dat un exemplu aici, niciun bărbat din familia noastră nu rămâne. Da? Deci, iată, Irina, că am dat exemplu absolut întâmplător, dar iată cum te-am nimerit. Care este cheia transformării? Este în regulă să fii dezamăgit, dar nu ești definit de rana ta. Ești definit de felul în care răspunzi la această rană și îți reclădești încrederea în pași mici și adevărați. Și acum, Irina, spune-mi tu o părere despre... Deci cu prima pagină parcă mi-ai mai lovit cu lopata în față, una, că eu nu sper în nimic, doar fac, adică nu există așa ceva pentru mine. Dar asta cu niciun bărbat, deci pentru mine nu există speranță. Pun mâna și fac. N-a existat nicio speranță în familia noastră, nu există așa ceva. Cred că asta s-a predat din familie. Iar asta cu niciun bărbat din familia noastră nu rămâne, nu o înțeleg pentru că eu sunt singura care e divorțată. Singura? Da?
Da, și de ce a Am venit nici o codul? verișoară, nici o... Eu sunt oaia neagră, cum să zice. Dar tatăl tău mai trăiește? Sigur, amândoi părinții trăiesc. Bravo! Și atunci întrebarea este de ce a venit codul la tine? Deci trebuie să Nu sapi pe știu. acolo, poate nu este neapărat, că am spus că am dat mai multe Da, am exemple, înțeles. da? Deci nu este neapărat să te regăsești în toate, dar este Uh, imposibil să nu găsești ceva din codul Nu respectiv. dau seama. Nu știu. Aici că cu rușinea am fost cândva, că gata, nu e gata, că poate să mă lovească iar, nu? Asta e problema. Naivitatea mea e în continuare, adică, dar, da, nu știu. Da, deci trebuie uh, să în primul par. rând vine, în primul rând vine spre tine, pentru că sufletul tău are experiențele necesare pentru a vindeca un astfel de program. Ai Da, puterea de a duce. Și dacă ne uităm la ce ai spus tu, că doar eu sunt cea divorțată, hai să vedem acum cu adevărat în interiorul tău cât poți accepta o nouă relație. Eu spun da, la nivel de cuvinte, dar mergând un picuț mai profund, am lucrat în constelațiile trecute. da, Și mai este Da? Și posibil știu un reacția ta. aspect. Mai este posibil un aspect. Poate strămoșii tăi au plecat dincolo cu ceva nerezolvat. Poate nu și-au găsit liniștea în totalitate și atunci a venit la tine să rezolvi anumite aspecte știind că tu ai puterea să faci. Corect. Da? Deci nu Corect. neapărat Speranța ce e la să... tine, da, Maria. n-am o problemă. Cred că știu. Cred că deja știu. Da. Adică de la primul divorț, despre ce vorbim? Deci reacția mamei a spus, a fost așa cumva ok, dar știi că ești singura care divorțezi, nu? Asta e. Ghinion? Ce să facem, Cineva trebuie să ghinion? spargă zidul și să facă lumină. Nu e ghinion, e putere de a face ordine. Da. Experiență? Da. Trecem Da, mai departe la numărul 35, care este pentru Andra. Tema. Nu știu de ce fac asta, dar simt că trebuie să o fac. Este numărul subconștient a pactelor transgeneraționale. Tot felul de jurăminte nespuse, dar încă vii. Apare în familii în care cineva a făcut o promisiune importantă, chiar și numai în sine, da? Deci nu neapărat scrisă sau spusă cu martori, da? Și a făcut o promisiune de suflet. O promisiune legată de onoare, de protecție, de renunțare sau de loialitate. Această energie coboară către generațiile următoare care simt o obligație inexplicabilă de a păstra, de a repara și de a continua. Care este manifestarea un astfel de cod? Alegerea unor drumuri în viață din datorie, nu din dorință. Simțul intens al responsabilității față de părinți, față de neam, față de moștenirea lăsată de întregul neam. O confuzie între chemarea autentică și loialitate. Care este vulnerabilitatea? Un blocaj în inițiativa personală. Nu pot pleca, nu pot renunța, nu e corect să nu mai fac, nu am voie să nu mai fac, da? Deci merge în continuare. Teama că dacă rupe un tipar, trădează neamul. Identificare cu un rol care nu îi se potrivește. De unde vine moștenirea respectivă? Tot felul de jurăminte de familie, ori jurăminte de tăcere, ori jurăminte de fidelitate, ori jurăminte de a nu mai iubi. De exemplu, persoane care au fost trădate în dragoste și zic,
nu mă mai voi îndrăgosti niciodată, nu mă voi mai lega de nimeni, da, sufletește, da, ori jurământul de a rămâne. Sacrificii mari care nu au fost niciodată recunoscute, renunțări care au creat o datorie afectivă moștenită. Eu am suferit ca tu să trăiești bine. Este posibil chiar și de la părinți să fi auzit vorba asta. M-am sacrificat ca voi să aveți de toate, să nu vă lipsească nimic. Care este cheia transformării? Jurămintele din iubire nu cer suferință. Le poți onora prin viață deplină, nu prin renunțare. Poți spune mulțumesc trăind cu adevărat. Spune mulțumesc la ce a fost și vezi de ale tale. Da? Deci astea au fost informațiile pentru numărul operativ 3. Și acum o să trecem la numărul operativ 4, care am spus că este soluția prin care putem să reglăm numărul operativ 3 și ce dar primim, deci care e umbra, cum ne manifestăm în umbră, cum ne manifestăm în lumină și care este darul pe care noi îl primim în momentul în care reușim să aducem lumină în cum ar veni în numărul respectiv. Da? Și primul care mi-apare mie aici este tot Irina, numărul operativ 3. Da, Irina? Eram cu tele asta. Da. Aha. Deci acum este vorba despre tine. Tu ai ultimul număr operativ 3. Cum arată când este în umbră, cum arată când este în lumină și darul pe care îl primești dacă te duci spre lumină și reușești să faci ceea ce trebuie, este ca și cum toți strămoșii tăi vin și te onorează, îți dau un dar, îți dau un cadou pentru că tu ai reușit să faci ceea ce n-au reușit ei. În umbră, folosirea cuvântului pentru a manipula sau pentru a acoperi lipsa de profunzime. Un exces de verbalizare care diluează adevărul sau tăcere și nu spui adevărul. O frică de expunere autentică, deși tu pari un om expansiv. O nevoie de validare prin performanță constantă. Da? În lumină, deci eu ce am văzut acum, tu ești și în umbră și în lumină, în ambele. Te duci așa, de unde te vino. În lumină, ai o voce care atinge sufletele, uneori chiar fără să-ți dai seama. Ești un canal pentru creativitate inspirată, pentru muzică, scris, orice fel de creativitate. Eu am dat aici niște exemple. Da? Muzică, scris, dans, gesturi care transmit vindecare sau orice altă formă de, să zic, terapie prin artă îți trece prin cap. Cultivă armonia prin exprimare conștientă și autentică. Poate aduce bucurie în locuri în care domnește tăcerea. Care este darul pe care îl primești atunci când tu reușești să faci ceea ce trebuie? Să primești un cuvânt dătător de viață. Tema acestui dar, ceea ce rostești, poate vindeca sau poate risipi. Alegerea îți aparține. Este darul exprimării sacre, al cuvântului care creează, al gestului care inspiră. Nu este simplă vorbire, ci comunicare cu intenție, cu rost și cu magie. Este capacitatea de a transforma tăcerea în sens și de a da viață prin joc. Iată de ce ai tu vibrație interioară 5 și
destinul 5, da? Este capacitatea de a transforma tăcerea în sens și de a da viață prin joc, prin metaforă, prin artă sau prin umor subtil. Da? Ce înseamnă sau ce înțelegi tu prin exprimare conștientă? Păi când te enervezi și te apucă și dai din gură și spui de toate și de, da? Să fii conștientă de fiecare. Sunt atentă. Bine, în tinerețe nu eram atentă. Vezi, păi Vorbea da. gura cu mine, era clar. Păi da, acum avem și noi o Curaj. vârstă și putem spune că niște chestii le-am mai rezolvat fără măcar să ne dăm seama, știi? De... Na, Mhm. A fi prezent în tot ceea ce spui și faci. Am înțeles. da. E bine, Genoveva, Bine, mai, poți să vii cu completări, da. mai îmi scapă, dar sunt atentă, nu că mă corectez, că știi cum e, ca cuvântul deja spus, nu mai poți să le iei înapoi, știi, de asta, da. Niciodată n-ai cum, cât pe pământul ăsta, niciodată nu o să poți fi doar pe plus. Automat vin și minusuri, ca tu să echilibrezi. Câtă vreme ești conștientă de tot ceea ce experimentezi, știi unde ai de lucru. Mi-a scăpat, ok, asta nu o repet. Și ai plecat mai departe. Da, adică nu sta în vinovăție. Învață ce ai de învățat și pleci mai departe. Alea 5 minute în oglindă, ce am mai vorbit noi de atâtea ori. Numărul operativ 5 este la Florentina. În umbră, fuge din relații înainte să le înțeleagă. Sau se teme să se angajeze confundând libertatea cu detașarea. Sau poate deveni agitat, neancorat, mereu în căutare de altceva sau, cum am spus mai adineauri, nu își găsește locul, simte că nu e ce trebuie. Sau se exprimă prin ironie, prin sarcasm sau sfidare. În lumină, aduce libertate acolo unde a fost constrângere. Este catalizatorul schimbării autentice în ceilalți. Vorbește adevărul sau, când o deranjează ceva, spune cu blândețe și curaj. Creează punți între lumi, între generații, între perspective sau, în cazul tău, între țări. Care este darul pe care îl primești când faci ceea ce trebuie? Ești mesagerul libertății vindecătoare. Tema acestui dar, iubirea reală, nu îngrădește, ci te învață să zbori. Este darul iubirii care te eliberează, care nu cere conformare, ci te provoacă să te cunoști în primul rând pe tine însuți, în mișcare, în alegeri, în renunțări, în toate reacțiile pe care tu le ai. Este darul celor care nu se tem să schimbe. Nu e ok? Ai schimbat. Da? Să nu-ți fie teamă să faci lucrul ăsta. Și nu mă refer neapărat la relație, ci tot ce este în jurul tău. Este darul celor care nu se tem să pună întrebări, nu se tem să exploreze. Ei aduc un aer proaspăt în relații, în comunități și în sistemele stagnante. Acum, pentru Cristina, numărul operativ 8 și pentru Andra. În umbră, persoana care are acest cod poate să devină rigid, perfecționist sau dur, atât cu sine cât și cu ceilalți. Are dificultăți în a primi ajutor. Vrea mereu să fie stăpânul situației. Își închide inima în numele controlului. Poate... Poftim? Și de asta știu, da. Și de aia, și de aia.
Ea completa acolo. Da, Aici. Da, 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 e, Vezi da, aici. da. Vezi aici. Primim. Poate să devină justițiar în loc să fie echilibrator. În lumină, are reacții ponderate și o gândire strategică. Are capacitatea de a ține echilibrul între emoție și rațiune. Are îndrăzneală tăcută și eficiență în decizii. Nu se lasă pradă haosului, ci devine un punct de stabilitate pentru alții. Care este darul pe care îl primește omul cu codul 8 atunci când face ceea ce trebuie? O măsură interioară. Tema acestui dar, adevărata putere, a ceea ce nu are nevoie, adevărata putere e aceea care nu are nevoie să demonstreze nimic. Este darul justei măsuri, al autocontrolului profund, al forței tăcute care acționează cu discernământ. Acești oameni știu instinctiv când e timpul să intervină și când să aștepte. Nu sunt nici impulsivi, nici manipulatori, ci întruchipează puterea matură care acționează doar atunci când este necesar. Și suntem și într-o zi de 8. Na, așa, ca să completez și eu un pic. da. Da? Da. Acum, oriunde aveți 8 în codul vostru, întâi uitați-vă la puterea interioară, puterea mea interioară. Prima dată de acolo pleacă 8. După aia, tot ce înseamnă putere, statut și... Dar puterea interioară. Ca să nu mai zic că, uite, și Cristina este o vibrație interioară 6 și Andra este o vibrație interioară 9, care au tendința de a face tot timpul pe plac altora, să le fie lor bine. Da? O tendință de a se sacrifica. Deci, toate astea nu vin întâmplător în viața noastră. Salvatori. Exact. Pentru Și Angelica. exact acolo... Scuzi, hai. Zi. Nu, zi. Da. Exact acolo e bariera cea mai mare, în Salvator, știi? Câtă vreme m-am dus și îl ajut pe celălalt ca așa vreau eu, mă duc și îi răpesc toate șansele ca el să crească. Nu-i dau voie să evolueze, nu-i dau voie. Inconștient, intenția mea aparent este bună, dar sus nu-i bună. Pentru că Și nu și ți-ai el dat are seama că dreptul rămâi și fără trebuie să resurse? crească. Nu ți-ai dat seama că rămâi fără resurse? Păi așa se întâmplă, că e consum foarte mare de energie pentru așa Da. ceva. Corect. Da, și vezi, Salvatorul întotdeauna e colecționarul de datorii. Da, dacă vorbim de Salvator, hai să vezi când eu m-am dus și l-am ajutat pe X și pe Y pentru că eu pot și eu îs praf, dar mă duc că pot, hai să vezi că undeva pierzi bani. Ți-a venit o factură naibii de mare, s-a stricat mașina, nu știu, s-au De rupt toate. unghiile și trebuie să le faci din nou, orice. De toate. Da, vorbim de găuri financiare. De toate. Dar se pare că celelalte numere ies mai ușor din Salvator. Da, dar ei vorbim de 6 și de 9, mai ales la 6 vorbim de Salvator. Da. 6 e salvatorul familiei, prietenilor și 9 e salvatorul pământului. El îi salvează Universal, pe toată tot. planeta. Da. Mai, El salvează și copacii, și ursul, și lupul, și bradul, și mamă, și el salvează tot la 9. Chiar dacă el e praf, nu mai poate, dar se duce și salvează tot. Și dacă nu reușește, să mai simte și vinovat. O, da. Păi, triunghiul morții, nu? Acolo mergem. Salvator, vinovat. Da. Nouăle, care este pentru Angelica. Când este în umbră, tinde să se sacrifice excesiv pentru ceilalți, uitând de sine. Se poate izola sau se poate simți neînțeles. Și atunci devine rigid, mai ales în misiunea pe care o are de îndeplinit, confundând-o cu salvarea tuturor. Se rușinează dacă simte că nu are soluția ideală,
soluția cea mai bună sau dacă nu are soluție pentru tot și pentru toate. În lumină are o empatie profundă combinată cu o gândire clară. Are capacitatea de a-i ghida pe ceilalți fără să-i judece. Oferă sfaturi fără să impună. Trăiește pentru sens, nu pentru recunoaștere. Care este darul pe care îl primește atunci când face ceea ce trebuie? O chemare către serviciu iluminat. Iar tema acestui dar este viața mea capătă sens atunci când devin sprijin pentru ceilalți. Este darul celor care nu caută lumina pentru sine, ci pentru a împărtăși. Acești oameni nu își valorifică înțelepciunea în turnuri de fildeș, ci în gesturi simple, în prezență, în dăruire necondiționată. Sunt acei bătrâni înțelepți care trăiesc uneori în corpuri tinere. Au fost meniți să-și transforme suferințele în faruri pentru ceilalți. Și acum numărul ultimul 10, care este pentru Mihaela. În umbră, o tendință spre rigiditate sau izolare sau o tendință de a fă ca mine că eu știu cel mai bine, așa să faci. Sau o rușine sau frică de eșec mascată prin încăpățânare. Poate deveni excesiv de critic cu cei care au același curaj. În lumină, o autenticitate radicală, o capacitate de a inspira fără să forțeze sau fără să impună nimănui nimic. O încredere în alegeri interioare, chiar și în fața opoziției. Puterea de a spune nu fără vinovăție, care este darul pe care îl primește atunci când face ceea ce trebuie, curajul de a trăi în adevăr. Tema acestui dar: sunt propriul meu drum. Adevărul meu nu are nevoie de permisiune. Acest dar aduce cu sine puterea de a sta în adevăr chiar și atunci când ceilalți se îndoiesc. Este darul celor care au de învățat să nu mai caute validare, ci să urmeze busola lăuntrică. Acești oameni întruchipează independența spirituală și pot fi modele vii de coerență între ceea ce gândesc, simt și fac. Și cam astea au fost toate codurile expuse. Celelalte le veți găsi în material. Ați învățat cum să le calculați și pentru întregul neam, dacă vreți. Și dacă mai aveți întrebări, puneți pe grup, că Da. Elena o să răspundă. Dacă apare vreo... Mi-a scăpat ceva. Da, puneți întrebarea pe grup și vă trimite. Și dacă a făcut click pentru ceva din atelierul de astăzi, adică numerele astea karmice vin de multe ori și nu știm ce să facem cu ele și nu știm de unde vin și de ce vin. Da, Am început treaba, iuți. Mi-am făcut rădăcini. ți-ai făcut rădăcini, e perfect. Ce copac frumos am desenat. E un pas bun. Da, e chiar frumos. Bravo. Am făcut niște rădăcini puternici. Și dacă considerați că v-au fost de folos informațiile din toate cele 6 ateliere, De folos. dacă v-a făcut vreun click la voi. Acela H. Uite, de aici vine. Aha. Am o întrebare, Elena. La mine, datoria karmică și cum se rezolvă e 26/8, care este ziua de naștere a fiului meu. Are vreo... Are. Nimic nu este întâmplător.
Mamă. Este posibil, mai ales cât el a fost mai mititel, să-ți fi apăsat foarte multe butoane sau să te fi solicitat foarte mult. Da? Așa este la mine și la fata mea. Ideea este că e posibil tu să-i vii să nu fii de acord cu ce spune, să nu fii de acord cu ce face, să nu fii de acord cu nimic. Și totuși, tu ai ceva de învățat de la el. Da? Flexibilizează-te și ciulește urechile, ochii, tot ce poți, toate antenele. Ai ceva de învățat de la el. În momentul în care nu o să-ți mai apese butoanele, să-ți dai seama că a ajuns la tine informația care trebuie. Da? Dar nu e întâmplător. Mi se pare că și la Iasmina este așa, dacă mi-aduc eu bine aminte, 17-8. Nu, e Ia spune și destinul. aici interior. Păi da, dar stai un pic. Are, Mihaela are 19-10 sunt ale mele. destinul lui Mihaela este ce are Iasmina în coada. Nu, Mhm. invers. Ce am eu în coada, Așa, eu ce am ai tu în coadă, Iasmina are în Fiecare ea. destin, carnic. dar ce ai tu în destin, are Iasmina în coadă. Deci, uite, așa s-au făcut. Mhm. Da? Deci, aveți Păi, de reglat ceva pe acolo și de învățat una de la alta. Da, deci eu mi-am încheiat. Deci tu zici că nu ne mai apăsăm butoane, atunci persoana... Când nu te mai enervează, Da. atunci să știi că ai ajuns unde trebuie. Atunci să-ți dai seama că doar e drept în cur. Doamne ferește și acolo. Doamne Doamne ferește. ferește și Da, acolo. nu, când e Băi, voie bună și când, da, că de curând, de exemplu, maica mea a avut așa o reacție pe care n-a avut-o în viața ei. După ce am sunat-o cu, nici mai știu, cum să văd ce face, mi-a mulțumit că i-am dat telefon să văd ce face. și n-a făcut asta până acum? Nu? Ah. Deci și aia. Cât lucrezi Aha. tu mai mult și mai profund, cu atât în afara ta se așează lucrurile. A, Și da. în față și în spate, întotdeauna. Da? Energia ta, lumina ta se duce în jurul tău așa, ca o sferă. Da, Da? da. Și exact asta pleacă peste tot. Și uite că îți vin și confirmările mai departe. Apropo de ce mi-ai zis, Elena, cu speranța, eu am o vorbă. Speranța e pentru proști. Nu, să nu o luați personal, că și eu am fost proastă de multe ori. Ideea e că... Mai nou este că speranța moare ultima, dar moare sigur. Aia am Știi? mâncat-o Dacă când eu eram mă în uit copilărie. conștient acum, da. Nu, Ei, n-am a fost valabil. vibrat, n-am vibrat cu ea și asta n-am spus-o eu, ci că ar fi spus-o aia, cum o cheamă, Hurem, sultana, care ce era, sclavă a ajuns om liber și sultana cea mai respectată și a făcut foarte multe pentru femeile din Turcia. Băi, eu am o altă Dacă eu doar sper vorbă. și nu acționez, dacă eu sper și nu acționez, nu mă ajut cu nimic. Da. Eu am altă vorbă, e legată de noroc. Mhm. Și spun de multe ori cum ne-o fi norocul. Și mai și completez, dar neamul meu nu prea a avut noroc. N-aș mai Așa că pune spune. o mână și fac Deci și îl trebuie creez. să fac eu, să nu mă bazez Da. pe așa ceva. Ești ca în bancul ăla cu dă Doamne să câștig la loto, știi, nu? Era Da, du-te și dar pune cumpără și tu bilet. un bilet. Pune odată un bilet! Da, deci asta a fost informația mea. Dacă vă mai apar întrebări pe parcurs, le puneți în grup. Dacă nu știu să vă răspund, măcar știu unde să caut, să găsesc un răspuns. Corect. Mulțumim.